Na, Cornelie! Brei, hai că mă ții în treabă! Na, Cornelie! Brei! Alo! Ce strigi, mă, așa? În primul rând sunt românile, în al doilea rând. Aceasta nu este strada trandafirilor? Ba da. Este numărul 12, cum scrie pe poartă? Ba da. Păi și Nea Cornel unde e? Nea Cornel? Da. Dar ce treabă ai, mă, tu cu el? Trebuie să-i termin baia! I-am lăsat două rânduri de faianță neterminat în baie deasupra la vecio, care a zis, bă, gata să le fac, adică eu nu sunt meșter de la, eu am început o lucrare, o termin. Hai, că sunt prea mult de vorbă, du-te și cheamă-l pe Nea Cornel. Păi Nea Cornel nu mai e, măi. Nu se poate. Ba, se poate, de 3 ani. N-a știut. N-a murit, măi. Ne-a vândut nouă casa și el s-a mutat în una mai mică. De 3 ani? Cum dracu mă dă 3 ani? Că parcă eram început lucrarea, că cireșul ăsta era înflorit când mă... Băi! Și v-a vândut-o așa cu baia neterminată? Poate că era o dată neterminată, dar când am cumpărat-o era terminată. Era terminat? Și cine a terminat-o? Nu știu. Vă rog să vă deranjez și cu o rugăminte mică. Lăsați-mă, vă rog, ca să dau și eu un ochi, să văd băia asta, cum e ea terminată. Vă rog, un suflet artist. Du-te și vezi, dar hai repede, repede, că eu am treabă. Fiu. Hai, repede. O bere rece! Nicule, prietenul meu iubit și cel mai important, pot mă să mă așez cu tine la masă ca să împărțim împreună amândoi același aer? Așează-te, mă, unde vrei. Mulțumesc. Bă, ce dracu faci? Bă, Celentanu, nu m-auzi, mă? Bă, ce cauți, mă, te-ai pus la masă? Bă, vino, mă, coace, mă! Bă, surdule, cu tine vorbesc! Nicule, a lătrat un om sau a vorbit un câine? Vorbea Firicel, mă, cu tine. Firicel? Omul acela cu caracter de 2 lei e pe aici? Da. Aici sunt, mă. Nu mă vezi? Nu mă vezi? Ce ai, mă, cu mine? Nu mă vezi? Uite-mă, mă, că sunt aici. Băi, tu cu mine să vorbești cu nu mă vedeți. Ai înțeles? Mă vedeți, domnule, că eu asta sunt pentru tine. Domnule, sau maestre, sau meștere. Atât! Domnule? Dacă rămâne rest, păstrează-l. Păi nu rămâne. Păstrează-l și așa. Băi, terminați, mă. Ce aveți, mă, de vă certați așa împreună? Sunteți prieteni de atâta timp, e păcat de prietenia voastră. Păi, că e nesimțit. Nesimțit? De ce sunt, mă, nesimțit? Păi nu, că mi-ai furat lucrare. Ce lucrare ce-am dat? De ce lucrare ți-am furat, mă? La Nea Cornel. La care Nea Cornel, mă? Băi, ce noroc ai că mi-ai milă de tine, că te călcam în picioare. Care Nea Cornel? Alea Trandafirilor numărul 12. Am lăsat intenționat două rânduri de faianță neterminate ca să descoper trădătorul. Și ce crezi? Am fost azi dimineață. Și cine? Era pus. Ce, mă? Cine a pus, mă? Cine a pus? Firicel. Eu? Da. Te-a recunoscut mâna imediat, că el așa pune faianța. Ușor a plecat spre stânga. Roz de 5, roz de 2, pierdut așa. Bă,
Bă, ce lentanu, mă, când i-am pus eu, mă, lunea Cornel ăsta faianță, mă? Acu' 3 ani. Acu' 3 ani? Da. Mă, tu ești nebun la cap și tu te superi acum pe mine de acu' 3 ani? Păi dacă acum am aflat? Băi, ce lentanu, stai-mă puțin, că eu nu înțeleg nimic. Cum nu înțelegi că este simplu? Deci eu toată noaptea m-am perpelit, Nicule, zic, bă, mai aveam ceva de făcut, am lăsat ceva neterminat. Știi că mai se întâmplă câteodată să te ia gândurile, am urgență undeva, dar nu știu ce. Da, mamă, da, da, și da. Fii atent, m-am trezit dimineața, mi-a venit gândul. Zic că ce, faianța de la Nea Cornel, bă, n-am pus-o, bă, n-am terminat baia, mă. N-ai terminat-o de acum 3 ani, mă? Amănunte. Ce ai, mă, mare minune că ai scăpat nebătut. Bă, haide, mă, să-l întrebăm pe Nea Cornel, mă, să vedem dacă i-am pus eu faianță cu 3 ani lui. Ești mecher, ești suficient. Nu sunt, mă, șmecher, mă. Să-l întrebăm pe Nea Cornel. Da. Păi nu mai stai acolo. Păi s-a mutat. Unde s-a mutat, mă? Nu știu unde s-a mutat. Nu s-a mutat, mă, pe lună, mă. A mutat, nu știu. S-a mutat. Bă, Nicule, unde s-a mutat, mă? Tu știi unde s-a mutat Nea Cornel ăsta? Nu, mă. Păi de ce nu știi, mă, că ești taximetrist? Da, mă, că aflăm imediat. Alo? Bună, Dalei Duța, ce faci? Aha. A, hai că nu te țin mult. Uite ce vreau să te întreb. Mă, tu ți-i punea Cornel ăla de la ulița facelor de acolo, mă? Mă, unde s-a mutat ăsta, mă? Deci, da, acum că avem adresa, jumătate de problemă e ca rezolvată, dar eu încă nu sunt liniștit. Tot terminăm berile și mergem, că nu e departe. Bă, Cilentanu, bă, mergem, bă, dar mergem degeaba, mă, n-auzi că... Bă, n-am lucrat niciodată la neasta în baia lui, mă, Firicele, te rog eu să mă crezi. Mai mi-ai zis treaba asta, scuză-mă, n-o ales! Și bai că, bai că eu sunt supărat și pe el. De ce mă gam, mă, pe altcineva să termine lucrarea după mine? Că l-ai lăsat cu curul în baltă, cum de ce? Chiar și așa. Bă, tu în ce călătă te vorbești acum? Ești avocatul lui sau cum? Păi stai, mă, puțin, ce trebuia să facă, mă, Nea Cornel? Nu mă aștepte! Cum să te aștepte, mă, pentru o lucrare pe care ai făcut-o acum 3 ani? Păi și să mă aștepte ce mai mult, dacă e cazul. Yeah. Să mă aștepte, bă, să mă aștepte, lucrările ca lumea. Să face greu, îți trebuie timp, îți necesită răbdare. Păi tu crezi că piramidele s-au făcut așa? Haide, mă, faceți o piramidă. Nu! Ani de zile! Ia stai, mă, așa, ce legătură are faianțele cu piramidele? Ia zi-mi și mie. Arta. Hmm? Nicule, artă, artă acolo, artă și la mine. Artă la faraon, artă și la mine. Nu te supăra că zic artă cu A mare. Și arta se termină când vrea artistul. Și artistul sunt eu. Și dacă eu am zis lucrarea s-a terminat, s-a terminat, punct. Dacă a zis că nu s-a terminat, nu s-a terminat, punct. Lasă-mă dreacu-mi pace, că oricum am mare să-mi dea bani. Ce bani, mă, că Nea Cornel, eu am serios, nu te-a plătit? Ce? Ba da, mi-a dat bani, dar mai a rămas drepturile de autor. Ia auzi, mă, ce drepturi de autor, mă? Ce drepturi, mă, de autor, mă? Băi, Vâicele, băi, i-am făcut lui ăla baia. I-am făcut-o? I-am făcut-o, da? Da. I-am făcut. Bun. Eu am făcut-o ca să se bucure el de baia. Aoleu, ce frumos e aici, aoleu, ha-ha-ha. E ce-a făcut? A vândut baia la altcineva. Altcineva decât am făcut eu alea face baia în ea. Păi e corect? Puneți sănătosul, stai, mă, puțin, adică dacă cineva cumpără o casă, o cumpără pentru faianța din baie? E posibil. Tu știi că există pe lumea asta oameni care cumpără mașina numai pentru că le place culoarea? Da, eu. Perfect. Atunci de ce să nu existe, bă, și oameni care cumpără o casă pentru că le place cum e pusă faianța în baie? De ce? Și gata, hai că gata, punct. Bă, hai mă să mergem să... Hai să mergem, Firice. Bă, stai, bă, să mai bem o bere, mă, nebun. Exclus, nu trage de timp. Merg să te confrunt cu Nea Cornel. Haide! Ia. Bă, stai, mă, așa, mă, te Nea Cornel, ei! Nea Cornel! Vrei? Nea Cornele! Păi, dacă nu e asta adresa, mi-ai dat adresa greșită, mi-ai dat-o? Să dau adresa greșită eu? Păi Dalida mi-a dat mie adresa greșită, să o dau eu ție. Dalida știe toate adresele, cum să dea adresa greșită? Bine. Poate nu e omul acasă, îl vezi care e lanțul culat cât pe poartă. Nu e acasă, dar poate că e acasă și are lanțul pe poartă. Nea Cornele! Băi, ia, tu te dracu și tu și Neantu Cornel, că m-ai pus pe drumul degeaba, lasă-mă... Stai pe loc! Nu vărăzește nimeni în câmpul de bătălie. Vrei tu ca să plăi? Dacă ești pe mână-mână cu el! Băi, ești pe mână! Băi, ești pe mână cu el! Băi, nebun!
Thank you.